Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să analizez puțin relația dintre tine și o anumită persoană sau relația dintre tine și ceilalți, la modul general vorbind. Hai să vedem. Prima carte pentru tine. Ok. În primul rând, văd aici că ai o legătură foarte puternică cu o persoană care se află într-o altă țară sau într-un alt oraș. Văd niște planuri de viitor pe care tu ți le faci împreună cu o persoană dragă ție. Pe de altă parte, văd aici că ai o puternică legătură cu străinătatea sau cu internetul. Poate chiar stai mult pe internet. În alte cazuri văd aici că te afli într-o pauză, dintr-o relație sau o relație stă pe loc momentan, nu se întâmplă nimic nou, cineva așteaptă o schimbare și aceasta nu mai vine, da? Hai să vedem următoarea carte. Se pare că momentan tu nu vezi lucrurile foarte clar într-o anumită situație în care te afli. Ai de luat o decizie, dar momentan nu știi ce să faci, tocmai pentru că nu ai toate elementele. Din punct de vedere fizic, nu ai toate dovezile contra persoanei respective. Sau, pur și simplu, încă lucrurile nu sunt clarificate, așa cum spuneam. E clar că această așteptare pe tine te tulbură, pe de o parte. Văd aici, de asemenea, că ai o intuiție foarte bună. Iar dacă ești femeie, ai o energie feminină extrem de puternică. Ai tot felul de vise profetice, ai vise premonitorii. Vezi dincolo de spațiul acesta fizic. Pe de altă parte, ești o persoană care stă atât pe tărâmul fizic de aici, cât și pe tărâmul spiritual. Deci ești împărțită între două lumi. Pentru bărbați văd aici o femeie hipnotică, o femeie care te atrage mult, dar poate să fie și o persoană în privința căreia tu nu prea știi foarte bine ce vrei. Tocmai pentru că este o persoană misterioasă, o persoană care te face să simți multe lucruri, în schimb nu vezi practic niște dovezi. Ceva simți că nu se leagă, ceva simți că nu este ok până la capăt. Dacă ești o persoană care lucrează, vezi că apar aici tot felul de oportunități pe care tu momentan nu le vezi. Sfatul este să-ți asculți intuiția și să lași lucrurile de la sine. Poate chiar nu mai înțelegi dacă ar trebui să mergi la locul de muncă respectiv. Încă nu-ți dai seama exact dacă îți place ce faci. Pe de o parte îți place, pe de altă parte nu îți place. Pentru alții văd aici că, nu știu, lucrezi noaptea sau ai legătură foarte puternică cu niște persoane mai ciudate, niște persoane mai izolate. Ai foarte multe gânduri, vrei să înveți multe lucruri, ai foarte multe planuri, în schimb, momentan, repet, nu lua o decizie. Hai să vedem mai departe următoarea carte. Wow! Au ieșit mai multe cărți și le voi lua pe toate în considerare. Păi, în sufletul tău, în primul rând, văd că îți dorești foarte mult un suflet pereche, îți dorești foarte multă fericire. Poate chiar vrei să retrăiești anumite experiențe din adolescența ta, din tinerețea ta, depinde de vârsta în care, pe care o ai. Ai o atracție foarte puternică față de o persoană pe care tu o respecti foarte mult. Însă văd că treci printr-o perioadă în care ai un rol foarte important în familia ta, în casa ta. Pur și simplu ești în centrul atenției. Ești persoana care dă startul. Mai văd foarte puternic aici un suflet pereche.
Poate să fie pentru unii și o dragoste veche, atenție, o dragoste din trecut. Ai o nuntă, o petrecere în familie, ceva faci aici. Poate chiar e vorba de un eveniment important din viața ta. Dacă trebuie să mergi la o petrecere sau dacă ai un eveniment important în familia ta sau în cercul tău de prieteni și ești o persoană singură, vezi că acolo poți să cunoști pe cineva. Ți se transmite aici foarte clar că e bine să-ți asculți pasiunile, e bine să-ți asculți aceste dorințe interioare pe care tu le ai. Se accentuează ideea de suflet pereche. Da? Și vezi că printr-un eveniment total neașteptat sau printr-o discuție pe care o ai cu o persoană anume, tu reușești să-ți rezolvi anumite probleme. Hai să vedem despre ce este vorba. Mai departe, 10 de cupe. Îți dorești foarte mult o familie. Însă văd clar că ești și o persoană idealistă. Știi foarte bine ce vrei. Poate ai niște pretenții foarte mari de la parteneri sau de la ceilalți. Te afli într-o perioadă de vindecare. Te afli într-o perioadă de echilibru. Și asta îmi place. Pentru că, uite, ți se oferă acea șansă, ți se oferă acel element care îți lipsea. Poate ai nevoie de o siguranță din partea unei persoane sau din partea celorlalți, să știi că o primești. Hai să vedem în exterior ce se întâmplă cu cealaltă persoană sau cu ceilalți, în general vorbind, în viața ta. Ok, aici văd o persoană foarte serioasă pe care te poți baza în momentele cele mai grele. Chiar văd pe cineva care se îndreaptă către tine cu pași mărunți. Această persoană vrea ceva foarte serios cu tine. Pentru unii e vorba de o ofertă de muncă, dar dacă ești o persoană care nu lucrează sau care nu este interesată de acest aspect, văd aici că ai niște prieteni foarte buni în jurul tău. Pot fi persoane simple sau persoane care abordează viața într-un mod diferit, care au răbdare, care se bucură de orice lucru care se întâmplă în jurul lor. Ceva se rupe în exteriorul tău. O persoană decade sau e vorba de o despărțire, de faptul că în sfârșit se face lumină într-o relație de triunghi amoros sau e vorba de faptul că în sfârșit reușești să-ți clarifici aici niște lucruri cu persoana dragă ție sau cu un prieten, cu cineva din jurul tău. Ce mai văd este faptul că ai aici o persoană care, nu știu, trece printr-o perioadă de transformări. Uite, e ca și cum și-ar muta casa sau ar divorța sau s-ar despărți. Ok. Văd un bărbat foarte apropiat de sufletul tău, care are un rol foarte important în viața ta. Este o persoană sensibilă, o persoană mai singuratică din fire. Pentru alții dintre voi, văd aici că aveți o puternică legătură cu o rudă sau cu persoanele din familie. Dacă te afli într-o relație, să știi că această persoană are sentimente foarte sincere față de tine. De iubire, de afecțiune. Este o persoană miloasă, este o persoană care pur și simplu își arată sufletul gol în fața ta. Pentru cei care sunteți singuri sau pentru cei care vă doriți pe cineva, vedeți că aveți toate șansele să cunoașteți printr-o persoană din familie sau printr-un prieten. De asemenea, văd aici faptul că dacă te afli într-o relație, să știi că această persoană se gândește în continuu la tine. Își face tot felul de gânduri, de planuri. Văd de asemenea pe cineva care a încheiat
o problemă legată de o rivală sau o problemă legată de o persoană care a făcut probleme în această situație. Hai să vedem mai departe, în mintea celelalte persoane, ce gândește. Bun. În momentul de față, persoana la care tu te gândești analizează foarte mult trecutul, poate chiar așteaptă pe cineva să se întoarcă în viața lui sau în viața ei. Pe de altă parte, dacă ați trăit multe lucruri împreună, această persoană trece printr-o perioadă în momentul de față în care analizează foarte mult ceea ce s-a întâmplat. Dacă e vorba de locul de muncă sau de situația ta profesională, văd aici ceva ce stă în așteptare, ceva ce stă ca într-un blocaj, care ține de o moștenire sau ceva ce ține de niște bani. Da? Banii vin greu sau îți dai greu seama despre ce e vorba. Unei persoane este dor de o perioadă cu pasiune, de o perioadă frumoasă dintre voi. O să mai iau o carte. Da, cineva se gândește aici la o împăcare, cineva vrea să se împace cu tine sau e vorba de o persoană care reanalizează trecutul pentru a găsi o soluție bună pentru a vindeca această relație cu tine sau pentru a reuși să-și vindece viața, da? Să-și vindece acea situație. Eu văd aici că cineva își dorește foarte intens o familie cu tine, își dorește ceva stabil, ceva serios. Dar văd și faptul că tu ești o persoană care are un rol foarte important într-un grup de oameni. Fie că e vorba de vecinii tăi, de prietenii tăi, de locul de muncă, în general vorbim. Depinde de situația în care ești. Aici e clar că ai o persoană pe care tu te poți baza. Este o persoană foarte serioasă. Ai doi prieteni pe care te poți baza, doi frați, doi cunoscuți. Aici cineva ia o decizie în legătură cu tine, dar o decizie foarte radicală. Cineva alege să renunțe la ceva anume. Uite. Mai văd aici totuși pe cineva care vrea să se intereseze de tine, cineva care vrea să afle mai multe lucruri despre viața ta, despre sufletul tău. Pajul de spade și cu 2 de cupe vorbesc împreună despre o relație în care atât tu cât și cealaltă persoană dați dovadă de o curiozitate foarte mare unul față de celălalt. Vreți să știți tot, vă spionați. Dar dacă te afli într-o relație și lucrurile nu prea funcționează, să știi că sunt mari șanse să mai apară o a treia persoană. Și atunci va fi nevoie să alegi. Hai să vedem încotro merge acest blocaj de care vorbeam la început, această așteptare. Merge către un compromis. Deci aici va fi nevoie să faci un compromis cu această persoană sau va fi nevoie să faci un compromis cu cineva anume. Văd o perioadă în care relația, nu neapărat că va fi mai rece, însă veți ști foarte bine ce vreți unul de la celălalt. Vă veți spune lucrurile cu adevărat. Vei spune cu adevărat ce gândești față de el, față de ea. Îți va spune cu adevărat ce gândește. Două persoane care gândesc la fel. Două persoane care își fac ordine, da? În viață. Uite, sunt niște secrete aici care ies la iveală. Sau e vorba de a merge pe această cale într-un compromis, da? De a merge pe această cale într-o relație ascunsă pentru alții, însă e clar aici faptul că cineva
își dorește în continuare ceva stabil cu tine pe un termen lung și foarte lung. Vreau să văd totuși ce secrete afli sau despre ce e vorba. Marea Preoteasă vrea să ne spună ceva și vreau să vedem ce. Marea Preoteasă ne spune că cineva o să plece sau cineva o să renunțe. Poate că e vorba de tine, că vrei să renunți la ceva, sau e vorba de faptul că în sfârșit o să se elimine într-un mod ascuns, într-un mod ciudat, blocajul acesta care este între voi. Și uite, văd multă fericire care va dura foarte mult timp. Bun, dragilor, hai să vedem și zodiile implicate. Și avem Săgetător, Rac, Scorpion, Pești, Berbec, Taur, Capricorn, Rac, Fecioară, Balanță și cam atât. Dar nu este neapărat nevoie să ai legătură cu aceste zodii. Eu îți mulțumesc pentru atenție, te iubesc, te îmbrățișez și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă. Nu uita să te abonezi canalului, să apeși clopoțelul, apasă și butonul de like și de asemenea te invit cu drag la încă o altă citire dacă tu simți nevoia să mai vizionezi.